Bine ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim cu Ena Chetușa despre un fenomen social. Suntem în plină vară și în loc să ne bucurăm, să fim relaxați, din ce în ce mai multe știri apar la televizor vis-a-vis de oameni beți la volan, oameni drogați, accidente, morți, provocate de oameni care sunt beți sau sunt drogați. Ce se întâmplă în Ache? Bună, Elena! Mă bucur să revin după un an aproape. Da. Nu ne-am văzut de un an de zile. Îți mulțumesc pentru invitație, e onorant pentru mine. Păi se întâmplă mai multe lucruri, ca să se spun direct. Ține de fapt de două elemente, social vorbind, de educație și de modelele sociale. Chestia legată de alcool, de droguri, de... O să te rog să explici un pic ce înseamnă educație și model social, pentru că se poate ușor înțelege că părinții își învață copiii sau nu învață și că modelul social este că ești cool, ești interesant dacă ești beat sau drogat. Da, sau încalci regulile publice și regulile sociale. Pentru că aici ține de fapt nu neapărat de autorități. Autoritățile sunt până la urmă gândit într-un stat modern și democratic ca să păstreze ordinea publică, pentru că drepturile mele trebuie să-ți respecte drepturile tale. Da. Și drepturile tale trebuie să le respecte pe ale celuilalt. Adică dreptul meu sau libertatea mea să termină unde începe libertatea ta. Exact. Da? Bun. Se întâmplă că noi nu facem lucrul ăsta în societate, avem impresia că suntem deasupra celorlalți sau că ne recomandă ceva anume. Asta se naște în mintea multor adolescenți și chiar tineri și chiar oameni maturi, ca să spun așa, legate de stratificare. Adică eu fac parte dintr-o altă clasă socială decât ceilalți și mie, până la urmă, mi se cuvine, cu ghilimele de rigoare, un tip de comportament și este total greșit acest tip de gândire. De ce? Păi în primul și în primul rând, respectul meu față de ceilalți mă promovează, mă opune pe mine sau mă prezintă într-o perspectivă pozitivă sau negativă, în funcție de comportamentul meu. Eu, individ, da, mă includ și mă exclud din grupurile sociale prin ceea ce fac eu. Dacă eu merg pe stradă drogat, dacă merg beat, oamenii se vor teme, pentru că eu, la volan fiind, nu am respectat niște lucruri și mașina e ca o armă. Dacă eu nu știu ce să-i fac, arma aia produce victime. Da? Că nu pot să aibă încredere în mine și că eu, nerespectând regulile, practic sunt un pericol pentru ceilalți din jur. Exact. Și ca să explic mai, să spunem, mai în amănunt legat de educație. Când ne referim la educație, noi mergem cu gândul direct la școală. Da. Direct la a lua note bune și a lua diplome și a urma diferite etape ale studiului. Și la părinți care zic faci sau nu faci. Da. Ori educația înseamnă de fapt forma noastră de ambientare, de adaptare la societate pe durata întregii vieți. Adică de la vârste mici și până la ultima zi de viață. În ultima zi de viață învățăm un lucru, că foarte multe aspecte și foarte multe resurse le-am consumat în viață inutil și de fapt puteam să trăim fără ele. Și nu ne-au ajutat la nimic. Chiar și atunci învățăm, în ultimele ore din viața noastră. Cu alte cuvinte, această educație ține de multe componente sau își are sursa, în primul rând, în toate acțiunile sociale pe care noi le facem. Adică pentru a fi... Practic, pe parcursul întregii vieți, în permanență învățăm din ceea ce știm, ce am luat ca bagaj de la părinți, de la modelul părinților, după aceea din școală, studii, genul de studii pe care le-am făcut, profesie. Și mai departe în profesie și în relațiile sociale, pentru că învățăm foarte mult din relațiile sociale. Exact, învățăm Subiectul foarte de astăzi acoperă un fenomen aproape. Sunt extrem de multe cazuri. Nu mai sunt cazuri izolate, cum erau acum câțiva ani, că se întâmplă odată, este un caz, ci văzusem în presă că au fost 3 sau 4 persoane oprite în același timp și toți aveau același lucru. Unul s-a bătut cu polițistul, unul a fugit de acolo, a oprit mașina, a ieșit și a fugit, iar celălalt era prea beat ca să nu se mai dea jos din mașină. Sigur, sigur. Adică este la nivel general, macro, nu mai este doar un caz sau 2 cazuri sau 3 cazuri izolate. Ține, ți-am spus, de un model de comportament. Spre exemplu, o să ne întrebăm oare ce îi motivează pe acești oameni. Paradoxal, este un tip de comportament care te promovează în rândul prietenilor tăi ca fiind cool,
Da? Adică să mergi la volan după ce ai băut alcool e ceva interesant pentru acea persoană și îl promovează ca fiind un șmecher, da? În limbajul, să spunem, grupului. Doar că foarte puțini dintre cei care consumă și urcă la volan, fie alcool, fie substanțe psihotrope, ca să le folosim generic pe toate, da? Conștientizează că de fapt la volan nouă ni se diminuează atenția, ni se diminuează orientarea, reacțiile, sunt foarte multe lucruri testate și practic calculate la nivelul și la distanțele în care oprești sigur o mașină, da? În funcție de pericolul care ți apare imediat. Pe care trebuie să-l anticipezi, ori fiind sub influența substanțelor, nu mai ai capacitatea de a anticipa. Nu mai ai. În 98% dintre testele acelea, toți subiecții care au acceptat să fie partea testelor au lovit acele obstacole, n-au putut să evite accidentele care, se produseseră instantaneu, pentru că au fost mai multe studii făcute în Europa și în general, în statele occidentale, în general la America, pentru că acolo infracționalitatea este foarte mare. Raportul infracțional, deci de fapt infracționalitatea, numărul infracțiunilor raportat la 100.000 de locuitori este foarte mare. Este, cred că, una dintre cele mai mari din lume. Da? Însă și autoritățile, practic, au foarte multe pârghii prin care încearcă, în primul rând, educația socială. Fac cu ei tot felul de... Uite, vis-a-vis de educația socială, sunt și normele impuse de autorități, care au făcut pedepsele mai drastice. Adică acum este direct pușcărie, nu mai este posibilitatea de a scăpa, de a invoca tot felul de condiții. Adică e ca un paradox, că după ce a înăsprit condițiile, se întâmplă mai mult decât înainte. Adică fenomenul, în loc să scadă, crește exponențial. E un paradox aici, exact așa cum spuneai. De ce? Pentru că mai eficient este prevenția, mai eficient este ca să pregătești pe tineri încă din liceu sau din facultate și să le spui, uite, alcoolul este nociv în toate formele de manifestare, dacă l-ați consumat. Poți să-l consumi doar în grupul, să spunem, sau în familie sau undeva într-o zi fastă. Într-un mediu controlat. Și atât. Rămâne acolo. Nu să te urci la volan, nu să faci din el un obicei, pentru că afectează și la locul de muncă, afectează și relațiile interumane, afectează și relațiile sentimentale, și neuronal, și te otrăvește în interior. Pentru că este o se transformă, prin prelucrarea aceasta fizico-biologică, alcoolul în substanțe nocive pentru organism, pentru celule. Bun, și atunci prevenția ar avea mult mai multe efecte în sensul scăderii numărului infracțiuni legate și de accidente și legate de fapt de consumul sau afiliate sau determinate de consumul de alcool și de substanțe psihotrope și de violență, pentru că există indivizi, îi numim indivizi, că până la urmă sunt oameni care practic gândesc în perspectiva existențială viața doar în termeni violenți. Societățile, într-adevăr, sunt violente prin intermediul oamenilor care formează acele comunități. Oamenii, dacă sunt echilibrați și sunt educați, apropo de echilibru, există o stare de acalmie și de echilibru, și de viață, să spunem, optimă. Armonie socială, foarte bine spus, îți mulțumesc. Dacă indivizii de acolo sunt tensionați, se simte tensiunea de la distanță, și se simte tensiunea care mocnește. Și atunci există aceste refulări, aceste refulări, foarte bine împotriva regulii. Pe de altă parte, și toată manifestarea asta societală se repercutează sau acum nici nu știm cum ar fi corect să spunem, se vede tensiunea socială prin media sau se stârnește tensiunea socială prin media? Pentru că media e plină de lucruri violente. Pentru că vrea să atragă atenția, acest tip de știre de urgență, breaking news, are ca bază, de fapt, știrile șocante. În sensul în care ele se săvârșesc cu violență sau au ca bază sau ca temă violența consumată în diferitele ei forme. O știre, adică sau un eveniment bun, normal, nu e știre.
Da? Și atunci, goana după rating, și noi suntem românii și în general media românească e puțin educată, ca să folosesc un termen plăcut, cu privire la menajarea audienței, ca să spunem așa. Deși mass media are rolul de a informa, de a forma opiniile, de a educa de fapt, da, gusturile, la noi e un paradox, la noi de fapt se deformează gusturile și mai mult decât atât, nu toată media face asta. Nu toată media face asta, dar însă în majoritate am auzit media foarte face mulți oameni care spun refuz să mă mai uit la știri. Da, știu. Pentru că mă încarcă negativ și nu suport să mă mai uit, că îmi dă o stare proastă. Da, și de nervozitate și panică, dă sentimentul de nesiguranță, de tensiune efectiv. Și de asta am spus mai devreme că nici nu știi cum e corect până la urmă, pentru că media oferă ceea ce se cere, ceea ce impactează, pe de altă parte formează și oferă exact modelele de genul acesta. E adevărat și lucrul ăsta. Am început să aud printre tineri, poate ajungi la știri. Da, poate ajungi la știri, da. Bine, oricum ajung la știri pentru că sunt rețelele sociale care reprezintă un alt fel de media. Da? Pentru că s-a decis că e spațiu public pe rețeaua socială, orice postare, indiferent de rețea. Exact. Și se mai aude expresia ești pe net deja. Ești pe net, da? Te-au pus pe net sau uite, ai fost văzut pe net. Sau vrei să ajungi la știri. Și asta, de fapt, e o bilă pentru anumite ierarhii valorice ale unor grupuri. E o bilă albă, adică e un standard, paradoxal, e un standard a încălca legea și a... E ca un fel de promovare. Da, ca un fel de promovare și ca un fel de, dacă vrei, de ierarhie care practic se articulează sau tu intri, de fapt, pe diferite nivele graduale în ierarhia respectivă. Cum, spre exemplu, mafioții ajung să fie lideri de clan dacă săvârșesc nu știu câte fapte cu violență extremă. Da? Atunci înseamnă că gestionează fenomenul și merită să fie numiți în gradele ierarhice, să spunem, ale conducerea acelei Că tot mafii. vorbeai despre lideri de clan mafiot, tot așa, nu de mult a acaparat media și social media, tot ce ține de rețelele sociale, subiectul frații Tate. Da. Care a funcționat la fel, adică la eliberarea lor sau unuia dintre ei, opinia publică a fost foarte prezentă acolo cu încurajări. Da, cu încurajări, da. Deci ce se întâmplă de fapt? E un fenomen social și antropologic, l-am putea numi, dar și psihologic, care ține de fapt de mentalul colectiv. Știi că, de fapt, în fiecare epocă istorică există un trend al comportamentelor tinerilor. La 1900 era ceva, la 1920 altceva, la 1940 altceva. Acum, spre exemplu, în perioada pe care o trăim noi, este cool și foarte la modă să faci bani mulți, să fii un șmecher cu J. Da. Și în același timp să nu faci cine știe ce lucru, să găsești, să inovezi niște metode de a face bani. Da? Deci ăsta e un scop în sine. Da? Nu contează cum îi faci, pentru că având bani, având resurse, deții puterea. Deții puterea în orice aproape, pentru că în mintea acelor comunități, și sunt extinse comunitățile, nu doar tinerii români, sunt foarte mulți tineri care le cumpărau lor anumite cursuri, anumite cărți, tocmai pentru a avea rețeta acestui succes. Iar ei erau niște manipulatori de mâna întâia, că de fapt asta sunt. Ei sunt niște manipulatori, băieții aia doi, care vin într-o societate puțin educată din punct de vedere social, cu o scară valorică aproape inexistentă, da? Tinerii nu se întreabă, bun, dar eu dacă nu fac școală pe bune, dacă eu nu știu multe lucruri, nu prea am cum să reușesc, pentru că mie mi se va înfunda. Eu am o viață, un orizont de viață îndepărtat. Timp de 50-60 de ani nu pot să jonglez cu viața mea. Și, prin urmare, va trebui să-mi construiesc o carieră reală și stabilă. Ori tinerii nu gândesc așa, pentru că iau pe acești doi frați model, da? Și nu numai ai noștri sunt și străini și spun, da, vreau să fiu ca Andrew Tate sau ca celălalt. Asta este unul din modelele sociale despre care vorbeai. Da, și model de succes către care tânjesc foarte mulți tineri. De ce? Păi simplu, ei ai văzut că făceau tot felul de live-uri din mașină. Spuneam, uite, în România, e o țară unde eu într-o zi beau cafeaua
cu banii pe care ia într-o zi un polițist. E o țară săracă, e o țară cu oameni corupți, poliția, instituțiile nu sunt puternice. Aici poți să faci multe lucruri, aici poți să faci asta, adică, poți să faci asta. practic, foloseau un instrument de media, cum este social media, îl foloseau ca să întoarcă perspectiva, opinia publică, denigrând instituțiile, da, odată denigrând instituțiile, erodând încrederea în instituții, erodând încrederea în ordinea publică, pentru că, de fapt, rolul instituțiilor, fie cum sunt ele, noi putem vorbi despre calitatea lor, însă ele există. Și atât timp cât ele există, noi nu raportăm la oamenii care le reprezintă, noi ne raportăm la instituții în sine cu respectul pe care îl acordăm instituției prezidențiale, instituției guvernului, instituției poliției, instituției magistraturii, da? Instituției, să spunem, nu știu, sănătății, școlii, ne raportăm la instituții în sine și nu la oamenii pe care le reprezintă, da? Acum, în ultima vreme, s-a schimbat raportul. S-a schimbat raportul și de fapt, se consideră normal să acuzăm profesorii în loc să acuzăm educăm pe poliții, copiii, să acuzăm pe politicieni, în loc să punem faptele în mod real în echilibru, cât este vina persoanei care ajunge să fie cercetată și cât este vina cercetătorului. S-au schimbat și paradigmele s-au schimbat. S-au schimbat paradigmele și cumva acest drept democratic al cetățeanului s-a transformat într-un fel de autoritate. Da, și prevalându-se de acest drept democratic pe care foarte mulți nu cunosc și nu știu cum să-l exercite, pentru că noi avem și aici avem carențe de cultură politică, spun, pot să fac ce vreau. Nu, poți să faci ce vrei atât timp cât nu deranjezi pe celălalt. Cât l-ai deranjat pe celălalt, ea e o problemă, pentru că tu încalci niște drepturi de care ești pasibil să fii pedepsit, da? Sau pentru care ești pasibil să fii pedepsit. Pe de altă parte, democrația nu-ți dă dreptul ca tu să erodezi instituțiile. Absolut. Și dimpotrivă, tu trebuie să respecti niște reguli pe care instituțiile le impun, da? Și practic ordinea asta socială să fie pentru toți egală. Asta înseamnă o societate echilibrată și o societate în care toți au aceleași drepturi și nimeni nu este neapărat de lege. Apropo, cum spune Constituția. Propriu zis, modelul social de care vorbeai este exact această imagine a fi cool, a fi interesant, a fi grozav în ziua de astăzi, violent. Să fii violent, să bei, să te droghezi, să contești, să fii critic, să fii împotrivă în mod special. Este un lucru care prinde foarte mult, să fii vocal, este un lucru care prinde foarte mult la tineri în mod special, dar nu numai ei. Este și categoria 20-40 care se comportă ca și cum abia așteptau această oportunitate. Da, pentru că aici... Pentru că cei prinși la volan și-au avut consumate substanțe, fie alcool, fie droguri, nu erau de 16 ani, nu erau de 18 ani, erau de 20 plus. Sau de 30 plus. Sau de 30 plus. Aici e de fapt o altă perspectivă. Știi că, oricum, tu știi foarte bine cum funcționează resorturile psihologice ale oamenilor. Noi, de regulă, toți oameni, toți indivizi de pe această planetă au niște resorturi în propria scară ierarhică de valori. Da? Toți vrem să se vorbească de noi, să fim prezenți, să avem nevoia de validare, de apreciere, de includere, de apartenență. Bun. Da. Neavând calități prin care nefăcând foarte multe lucruri prin care să poată să se includă și să-i reprezinte, să-i recomande, fac lucruri care practic violentează spațiul public, îl agită, și lucruri care practic produc indignare, produc emoție, produc scandal. Atunci ții minte și din perspectiva aia. Și ei știu lucrul ăsta. Spre exemplu, eu dacă aș fi prins la volan beat, mi-ar fi rușine. Din două perspective. În primul rând, toți cei care mă cunosc mi-ar spune, bine, dar idiotul ăsta nu știa că poate să facă un accident grav și să fie el, în primul rând, o victimă. Adică, normal. Și în al doilea rând, faptul că s-ar pune în spatele meu, mi s-ar arunca în spate niște acuze conform cărora nu am grijă de viețile celorlalți. Și este adevărat, poate fi adevărat atunci cât ți-ai asumat ca tu să pui în circulație un vehicul pe care știi că nu se poți să-l controlezi, fiind în stare de ebrietate, cu toate funcțiile neurologice și motrice, de atenție distributivă, amorțite, cel puțin. Diminuate, ca să folosim un termen corect, pentru că ele nu mai au aceste, să spunem, această eficiență a rapidității de secundă. Am fost la școala lui Titi Aur acum vreo 4 sau 5 ani de zile cu câțiva studenți și câțiva profesori și erau studenții de la autovehicule rutiere, unde era și băiatul meu student.
Și vreau să spun că am fost parte în acel experiment. Nu vrei să știi cum este când te răsturni cu o mașină, nu vrei să știi cum este când te lovești cu o mașină la 20 la oră frontal. Deci am simțit acolo un șoc. Deci la 20 la oră. Gândește că ce se întâmplă la 120 la oră sau la 200 la oră, cum se întâmplă cu unii, da? Da. Și ca să nu mai spun în ce mod mașina intră în balans în momentul în care nu respectă niște reguli. Pentru că acolo sunt forțe fizice care se consumă. Forțele fizice nu țin cont de natura umană, de faptul că ești fată sau băiat, că este soare sau ploaie. Sigur. Ele se consumă pentru că acolo se acumulează energie teribilă și se consumă conform principiilor dinamice, conform principiilor fizice pe care noi le studiem la școală, în mișcare, mecanică. Putem să facem o paralelă între forțele fizice care acționează în momentul în care mașina se deplasează cu forțele sociale. Da, e adevărat, putem să le punem, doar că ele au ca finalitate, forțele sociale au o finalitate lungă, pe o durată de timp mai extinsă, da? Dar, uite, îmi spunea zilele trecute cineva că a ajuns să consume substanțe pentru că toată lumea din jur consuma și ar fi fost ciudat să fie contra. Ar fi fost respins, alienat de grup. La școală la facultate am avut un curs care s-a numit asistența socială a persoanelor aflate în dificultate. Așa. Și după ce am vorbit noi despre dificultățile în care se pot regăsi oameni în general, membrii societății, i-am lăsat pe studenți să aleagă pe baza temelor discutate la curs subiecte pentru portofolii și să fie câte 2 ca să se poată ajuta și să dezvolte o cercetare. Cel puțin 10 echipe au ales consumul de droguri. Și i-am întrebat, dar de ce consumul de droguri? Domnul profesor e foarte des întâlnit și zic, voi v-ați confruntat? Da, de mai multe ori. Da. Fetele spuneau, băieți sunt puțini acolo în acea grupă, sunt vreo 2 sau 3, dar fetele, și le întrebam pe fetele, cum s-a întâmplat? Cine v-a propus să consumați? În ce măsură? Care ar fi motivația? Păi, în primul rând, eram foarte mulți tineri care, practic, proveneau și ne cunoșteam de la vârste mici. Și i-am întrebat ce sunt, fete, băieți și fete și băieți. Și consumatori de când? Păi, consumatori mai vechi sau consumatori recenți? Și voi ați acceptat? Nu. Deci, aproape, în fapt, toți nu au acceptat. Sau nu au recunoscut? Sau nu au recunoscut. Deci, în orice caz, răspunsul a fost nu. Așa. Și am întrebat, credeți că ați pierdut ceva? Nu, nimic. De ce credeți că nu ați pierdut nimic? Pentru că avem exemple. Am prieteni, am fost colegi de școală, care practic și-au ratat exemplele negative. Da, exemplele negative și de fapt asta presupune o doză de conștientizare presupune totodată și o doză de autoeducație. Și de puterea exemplului. Exact, pentru că nimeni care consumă alcool, droguri, nimeni nu-și dorește efectele negative, dar cumva le lipsește partea asta de conștientizare pe termen lung și nu realizează impactul real. Toți consumatorii spun același lucru. Am zis că e o dată, nu o să fie mare lucru, am zis că pot să opresc doar așa din tentație. Doar de distracție, din tentație, de grup, de orice altceva. Dar nimeni nu realizează că se fac inclusiv leziuni la nivelul creierului, leziuni fizice, fiziologice, care nu se pot recupera în timp. Însă, lipsa aceasta de responsabilitate nu este văzută doar la consumatori, este văzută în general într-un pattern societal care presupune acapararea. Hai să trăiesc ziua, să maximizez momentul, trăiește clipa nu înseamnă să faci total opusul la ceea ce faci în mod de obicei sau să exagerezi la un nivel care produce deficite reale, ci trăiește clipa înseamnă să lași deoparte grijile și să te bucuri în momentul ăla. De lucruri benefice, lucruri pozitive. De lucruri pozitive. Clipa înseamnă a sta și cu copilul tău, a sta cu prietenii, a face o baie mare. Nu știu, ceea ce presupune un discernământ până la urmă între bine și rău. Dar cumva valorile la nivelul societății s-au schimbat. Nu mai e bine să ai un serviciu stabil, e bine să ai mulți bani. Nu mai este bine să faci sport, să fii sănătos. Nu, ci să consumi și să faci lucruri extravagante. Nu mai este bine și nu e dezirabil să urci ierarhic pe baza competențelor pe care le ai și să demonstrezi că ai reușit în viață, rapid, foarte rapid. de mic. Nu mai au răbdare. Nici adulții, nici nu adulții. Copii.
Aici de fapt, se pierde răbdarea sau cel puțin se creează această cultură tot datorită dorinței de a putea realiza, cu ghilimele și aici, pentru că de fapt a crea ceva sănătos și foarte valoros presupune timp, presupune răbdare, presupune efort, presupune și sacrificii, da? Și așteptare. Da, și așteptare. Și atunci puțini sunt dispuși să facă lucrul acesta. Adică e, până la urmă, dacă vrei, un model pe care noi primim, sau nu noi, de fapt, generațiile după noi primesc încă de la vârste mici. Da. Da? Totul se desfășoară pe repede înainte. Da, și jocurile, și calculatorul, și cursurile online, totul este pe repede înainte. Și mai mult decât atât, nu aduc satisfacție. Se plătesc rapid de ele, da? Ating acel nivel și după aceea, practic, vor să treacă la un alt nivel. Pentru că totodată vine și panica. Da. Dacă nu am obținut într-un timp scurt ceva, este ca și cum nu mai există după aceea nimic. Adică gândirea asta catastrofară. Păi nu e de mirare că generația asta de tineri suferă de depresii și de anxietăți destul de mult și sunt acute. Depresia a devenit o boală recunoscută și de OMS, Organizația Mondială a Sănătății, ca fiind o boală, ca fiind de fapt un stadiu sau fiind o anxietate socială de diferite stadii, care practic este opozabilă mai multor generații sau vârste, ca să spun așa. Simplu pentru că există, și nu doar în societatea românească există acest aspect, există în multe societăți un tip de discurs public care practic le promite tinerilor că procedând într-un anumit mod sau evoluând într-un anumit mod, la finalul acelui parcurs rapid vor avea de experimentat anumite elemente. Da? Da. Ei nu întâlnesc lucrul ăsta și de fapt sunt super dezamăgiți că toată speranța pe care și-au pus-o în acel parcurs e de fapt năruită. Da? Da. Și practic cad într-un stadiu din ăsta de deziluzie în primă fază, de dezamăgire și după care cad într-o stare de depresie. Da, și aici începe de fapt partea aceea luptei cu, neavând puterea de a se replia și a se concentra pe alte lucruri, da? Pe alte lucruri capabile să-i scoate din starea aceea de anxietate, rămân acolo și au nevoie de consiliere, au nevoie de fapt de servicii specializate. Da, ei au nevoie realmente de servicii specializate, pentru că nu sunt stări care trec de la sine și ei nu sunt alintați. S-a vorbit mult despre sensibilitatea lor extremă, dar este normal să fie sensibili atâta timp cât nu mai este nimic sigur și stabil în jurul lor, că totul este în schimbare și este într-o presiune extravagantă a schimbării. Totul se schimbă extrem de repede și în paradigme total diferite. Și ei practic s-au născut și cresc într-o lume în care la fiecare 2 ani se schimbă criteriile de învățământ, criteriile de examinare, nimic nu mai rămâne stabil. Păi este normal să fie sensibil, pentru că pentru ei tot ce vine este amenințător, periculos și necunoscut, ceea ce atacă nevoile umane de echilibru. Avem nevoie de stabilitate ca să putem să fim în armonie, echilibrați și să luăm decizii și să avem capacitatea de a aștepta. Nu pot să aștept dacă n-am siguranță. E adevărat lucrul acesta și nu pot adică în lipsa siguranței nu pot baza așteptările pe termen mediu și lung. Sigur. Da, pentru că eu trebuie să am un fundament, să am o bază a așteptărilor plecând de la ce pot eu să fac. Da. Plecând de la modelul meu de comportament în societate, plecând de la relațiile pe care le am social, vorbind profesional, vorbind familial. Și atunci omul fiind o ființă socială eminamente, are nevoie de fapt de acest echilibru între mai multe entități. De la prieteni, familie, loc de muncă, de feedback-ul pe care îl primește. Fac bine, sunt ok, sunt în rând cu ceilalți, sunt susținut. Asta este feedback-ul de la societate pe care avem nevoie de această validare. Realmente avem nevoie de ea, pentru că este un indicator dacă suntem bine sau nu suntem bine. E ca atunci când îți spun 10 persoane că ești bea, du-te să te culci, chiar dacă nu ești, te duci și te culci. Apropo de băutură. Bun, hai să facem și o încheiere. Te rog. Este un model social, dar asta exclude alegerea individuală? Nu exclude. Spre exemplu, eu am avut mulți colegi care... Adică aș vrea să le dăm telespectatorilor noștri niște repere. Nu este,
Deci alegerea individuală poate exista. Poți să vezi consumatori, cum erau aceste domnișoare de la facultate, care au spus că am ales să nu consumăm. Okay. Și una dintre ele a spus că eram cu prietenul meu și nu m-a lăsat, adică el a insistat să nu facem asta, să plecăm. Da. Altă domnișorică a spus că de fapt are cunoștințe care au consumat și au ajuns rău. Da. Alta a spus că de fapt știe din familie că este interzis și nu vrea de fapt să se expună și motivațiile existau. Doar că între alegerea individuală și resorturile sociale, puterea aceasta a exemplului, discrepanța e foarte mare. Da. E mai puternic resortul social și modelul social decât propriile mele convingeri personale, că noi suntem, să spunem, indeciși, suntem vulnerabili și odată gândim așa, după 3 minute spunem, dar poate dacă fac așa e mai bine. Nu vreau să mă mai apropii de... nu vreau să mă apropii de... instabilitate. Exact, de alcool și de substanțe, dar dacă consumă care odată să văd cum e. Da. Și omul este, cum să spun eu, e dual. Are o personalitate foarte slabă și atunci trebuie susținerea publică. Când public vezi că mulți se comportă într-un fel, de fapt te comporți la fel ca ei. Și ce ar trebui să facă? Să se educe, să se autoeduce. Și cine se educe? Unde să caute? Societatea. În modelele pe care le au în familie, plecând din familie și dacă că societatea nu educă, societatea susține ceea ce se întâmplă. Chiar și prin ignorare este tot o susținere. Tot o susținere este pentru că e neimplicare și este neintervenție, apropo. Da. Neintervenție în zonele în care e nevoie. De fapt, neintervenția la noi vine din lipsa resurselor financiare și resurselor umane specializate, pentru că noi nu avem. Și nu suntem pregătiți la un nivel așa mare. Da, de învergură. Și mai avem și tot felul de prejudecăți. Nu merg la psiholog, nu merg la consilier, înseamnă că sunt bolnav, înseamnă că nu sunt în regulă. Ne domină rușinea, ne domină stereotipiile, da? Și prejudecățile, cum spuneam mai devreme. Și de obicei vin când deja starea este acută. Dar să știi că societatea face și ea educație. Nu mai are de ales. E adevărat ce spui. Așa. O face prin nuclee restrânse, asociații, grupuri de voluntari, o parte a mediei restrânsă de altfel și redusă, și școala. Școala care de multe ori încearcă de fapt să deceleze și să aleagă modele dezirabile, care să fie practic prezentate pentru cât mai mulți dintre tineri, copilași în general și adolescenții, care de mici plecând cu anumite valori și gestionându-le existența pe baza acestor valori, practic pot să își creeze un reper pe care practic să se poată baza în momentul în care au dezechilibre mari. E ca un stâlp, ca un pilon. Deci avem educația prin școală, educația socială, familială, grupuri de suport, voluntariat. Mai avem și altceva? Avem de fapt și modelele media, avem și modelele publice. Unii poate ajung, unii poate nu ajung. Avem și modelele publice, doar că la modelele publice trebuie să vezi care dintre ele este dezirabil și care dintre modele a evoluat. Aici presupune deja să faci o triere. Să faci o triere, da, și trebuie să știi lucrul ăsta. Și trebuie să-ți asumi. Da, și rolul ăsta îl are de fapt familia și școala. Ce beneficiu are cineva care alege să nu consume? Păi beneficii foarte mari. În primul rând, o viață, un orizont de viață foarte îndepărtat. Comparând cu presiunea socială care spune să consume. Are beneficii pentru că este altfel decât ceilalți, se individualizează, este mai eficient, își educă voința, educă voința și atunci la tentații poate să spună nu asemănător situații devine în care... propriul lui stăpân. Propriul lui stăpân, ceea ce nu se întâmplă cu foarte mulți, ce nu se întâmplă cu foarte mulți. Și totodată se construiește pe sine ca o identitate de sine stătătoare care îi conferă echilibru, stabilitate, siguranță și aparte, cum spuneai, adică se diferențiază de ceilalți, ceea ce este un beneficiu și nu un contrabeneficiu. Sigur. Îți mulțumesc foarte mult, Enache, pentru invitație și a fost onorant pentru mine. De fiecare dată. Mulțumesc. Și dumneavoastră vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de noi, iată, într-o discuție foarte interesantă privind lucrurile care se întâmplă în mod real în viața noastră, lucruri cu care ne întâlnim, fie că sunt rude, prieteni ai noștri, vecini, colegi sau pur și simplu auzim la știri. Sunt lucruri care ne aparțin și nouă,
putem să reacționăm, putem să intervenim, putem să oferim ajutor. A ne da la o parte sau a ignora, presupunem că suntem de acord și susținem un astfel de comportament. Intră la capitolul educație socială și îmi doresc din tot sufletul să ofere o șansă și nu o lipsă de șansă, pentru că nu vorbim doar ca să identificăm, ci ca să oferim și soluții. Mulțumim și nu organizatorilor, ci sponsorilor noștri, Vision Beach, și ne revedem până data viitoare. Rămâneți în echilibru!